Ilinca și pentru Vlad. Ilinca este la fel de bună ca Vlad. O aplaudăm? Bună seara! Bună seara! Aș dori să vă spun câteva glume cu care sper că pot ajunge și eu la înălțimea lui Vlad. Merge odată bulă cu bunica sa la plimbare și întreabă și vede 20 de lei pe jos. Bunică, poți să iau banii ăștia? Nu, bulă, ce-i pe jos rămâne. Mai merge bulă, ce mai merge, întâlnește 30 de lei pe jos. Bunică, poți să iau banii ăștia? Nu, bulă, ce-i pe jos rămâne. Mai merge, ce mai merge, întâlnește 40 de dolari. Bunică, poți să iau banii ăștia? Nu, bulă, ce-i pe jos rămâne. Mai merge bunica, ce mai merge, cade într-o groapă. Bulă, bulă, ajută-mă! Nu, bunică, ce-i pe jos rămâne. Merge elefantul cu șoricelul, bun prieten la mare. Repede elefantul primul sare în apă. Vine repede șoricelul, disperat. Elefantule, elefantule, ce vrei, mă, nu vezi ce departe sunt? Vino aici, nu pot, vino aici. Avea elefantul repede obosit. Da, mă, prietene, ce s-a întâmplat? Nimic, credeam că mi-ai luat slipul. Merge odată iepurașul la brutărie și întreabă: aveți penici mici? Nu. A doua zi: aveți penici mici? Nu. A treia zi: aveți penici mici? Nu. A treia seară zice brutăria sa brutarului: ia fă și tu niște penici mici, că tot vine un iepuraș și mă întreabă dacă am și îi zic că n-am. A făcut în seara aceea brutarul special pentru iepuraș niște penici mici. A patra zi vine iepurașul și întreabă: aveți penici mici? Da, avem. Și cine vi le cumpără? Merge odată broscuța ce merge și întâlnește o vacă. Vaco, dar tu ce mănânci? Iar mai merge, întâlnește un câine. Câine, dar tu ce mănânci? Oase. Mai merge, întâlnește o barză. Barzo, dar tu ce mănânci? Braște cu gura mare. V-au plăcut amândoi? Da! Haideți să-i aplaudăm că ne-au salvat momentul, nu? Mulțumim! Ia să vedem. Aplauze separat pentru Ilinca.